Episodul 114, sezonul 4 din Mă numesc Zuleiha. Zuleiha îi spune îndrăgostitului Mehmet Kara că nu este pregătită pentru o relație și că ar fi bine să plece spre casă. Pe drum la întoarcere el îi povestește despre singura lui dragoste din adolescență. Lutfi observă că ea este schimbată. Zuleiha îi mărturisește că este confuză, deoarece Mehmet s-a îndrăgostit de ea. Lutfi o încurajează să lasă inima în pornirea ei, pentru că nu este corect să rămână pentru totdeauna în trecut la dragostea pe care a avut-o pentru Ilmaz. În camera de hotel, Fikret este hotărât să rămână până la reîntoarcerea lui Hakan Gomoșoglu. Betul insistă să rămână și ea la hotel și rămâne până în zori. Îi aduce aminte de acea noapte, când au făcut dragoste la hotel. El îi spune că atunci era foarte confuz din cauza morții lui Fechel și dispariția lui Demir. După ce văd că nu mai apare Hakan Gomoșoglu, vor să plece, dar află de la recepție că a fost o greșeală de înregistrare a numelui. Cel înregistrat la hotel era Hakan Guloglu, deci nu Gomoșoglu. La atelierul lui Abdulkadir apare un personaj nou pe nume, Vahap. Este hidos, violent, needucat, pare a fi un bandit. El este adus în locul lui Bedo, care a fost ucis de Abdulkadir. Vahap, acesta îi aplică o bătaie cruntă unui mecanic de la atelier. Apoi, după ce apare Mehmet Kara, Abdulkadir îl prezintă acestuia ca fiind fratele lui. Avem același tată, zice el. Este de încredere, mai spune acesta. Ziua următoare, de dimineață, Zuleiha împreună cu Mehmet Kara merg la birou deoarece este planificată o ședință cu alți participanți, unde se ia în discuție sistemul de irigație, care este învechit. Apare și Betul, Zuleiha nu-i permite și ei să rămână la ședință. Aceasta pleacă foarte supărată direct acasă. Dar acasă este zdravă încertată de Shermin și trimisă aproape cu forța înapoi la companie. Nu te vei lăsa înfrântă de Zuleiha, vei sta acolo cu răbdare până când aceasta va fi înfrântă, îi spune ea. Betul, parcă resetată de cuvintele mamei ei, pleacă la birou, unde din nou se scuză înaintea Zuleihei pentru stângăcea de a se supăra pentru ceva ce nu era de competența ei. Zuleiha îi propune să rămână consultant juridic al firmei Aman, deoarece s-a dovedit că este o mare specialistă în domeniul ei. În tot amestecul acesta de evenimente, apare un grup de nomazi, cu oale și alte cele de vânzare. Shermin nu rezistă tentației de a nu cumpăra ea un chilipir. În timp ce târguie o față de masă, micuțul Adnan este atras de un băiețel, care stă în căruța trasă de cai. Se urcă și el în căruță și începe să bată la tarabană, timp în care Shermin negociază cu vânzătoarea ambulantă. Când tot alaiul parcă desprins din viața de șatră pleacă, Adnan nu este observat de nimeni, nici de cei de la conac, nici de nomaz.